Stimați telespectatori, doamnelor și domnilor, iubiți frați și surori și stimați prieteni, vă spunem din nou bun venit la emisiunea Pași prin Credință. Mulțumim Bunului Dumnezeu și vă mulțumim dumneavoastră pentru că vă deschideți casele și ne permiteți să intrăm în living room-ul sau în dormitorul dumneavoastră și să aveți părtășie cu noi la această oră. Mulțumim echipei Credo care se pun la dispoziția lui Dumnezeu și prin efortul și dăruirea lor fac posibile aceste transmisii. Ca întotdeauna în cadrul acestei emisiuni avem un invitat sau mai mulți care împărtășesc împreună cu noi experiențe deosebite care le-au marcat viața și care i-au ajutat ca să mai facă un pas în față pe calea credinței. Experiențe care i-au marcat, experiențe care au rămas cu ei peste ani, experiențe care chiar au schimbat viața, dar prin toate experiențe care îl proslăvesc pe Dumnezeu și care atrag atenția asupra lui Dumnezeu și asupra puterii lui și asupra modului în care Dumnezeu intervine în viața noastră, modului în care Dumnezeu atinge viața noastră. Iată că în această dupămasă, în studioul nostru pentru prima dată, am invitat pe fratele păstor Sorin Puha, care este cel mai nou slujitor mutat în mijlocul nostru. Doar de câteva luni, împreună cu familia, s-a mutat din Chicago la Phoenix, Arizona și s-a încadrat în Biserica Happy Valley. Îi spunem bun venit nu doar în biserică, lucrul acesta l-am făcut în cadrul slujbelor din biserica noastră, dar acum bun venit la emisiunea Pași prin Credință, în studioul nostru, frate Sorin. Ne bucurăm și să ne cunoaștem, ne bucurăm și să slujim împreună și ne bucurăm acum și să stăm de vorbă cu privire la anumite experiențe pe care le aveți și care v-au marcat viața. Ca și cu alte persoane cu care am stat de vorbă, am evitat să intru în detaliu evenimentelor pe care trebuiau să le istorisească pentru ca să-mi stârnească și mie interesul și să vreau și eu să ascult pentru prima dată experiențele oamenilor lui Dumnezeu. Încă o dată, bun venit, bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze. Da, vă mulțumesc pentru invitație, în primul rând, și apoi vreau să mi-aduc aprecierea pentru o asemenea emisiune. Mi-am dat seama când le-am ascultat aceste emisiuni că noi prea puțin vorbim despre Dumnezeu și despre lucrările Lui. Și prin emisiunea dumneavoastră și ceea ce faceți, mi-am dat seama că oamenii pot să audă mai mult sau de fapt noi să ne spunem unii la alții cât de mare Dumnezeu avem. Că încă de la început eu vreau să spun că nu vreau să scot în evidență, știu, nici persoana mea, nici familia mea, nici familia părinților mei, ci doar pe Dumnezeu. Psalmistul spune în Psalmul 134 că El nu ne face după ceea ce suntem noi. Cât de departe este cerul față de pământ, aseamănă bunătatea lui Dumnezeu. O bunătate așa de mare. Și în viață noi am experimentat lucrul acesta. Dacă o să spun ceva și vreau să spun ceva, este doar despre Dumnezeu. Ca și om nu pot să spun prea multe despre mine, însă despre Dumnezeu pot să spun foarte multe. Acesta e scopul emisiunii. Aceasta a fost tendința și intenția noastră de la început, oameni slujitori al lui Dumnezeu sau oameni simpli, ca să-i numim așa, oameni care nu merg niciodată la amvon sau oameni care slujesc în continuu de la amvon. Deci, indiferent de slujba pe care o au în biserică, dacă sunt copii ai lui Dumnezeu, dacă sunt credincioși și au experiențe cu Dumnezeu și pot să le istorisească, acele experiențe pot reprezenta o binecuvântare, un har, o bucurie, o întărire pentru cei care ne ascultă. Așa că, da, cu bucurie dorim să ascultăm și tendința noastră și intenția noastră nu este de a scoate în evidență pe cineva de pe pământ, de a ne lăuda noi cât de grozav suntem. Mă bucur că suntem în același sentiment. Intenția noastră și dorința noastră este ca oamenii să privească spre Hristos, înspre Dumnezeu, înspre harul Lui, puterea Lui și modul în care lucrează El în mod practic în viețile noastre. Așa că vă ascultăm, aveți libertatea să începeți cu
prima experiență care vreți să o împărtășiți. Aș mai începe probabil cu, sau aș vrea prin, cine se mai uită la emisiunea asta? Așa. Probabil că ar fi bine să vă contactez și să spună despre Dumnezeu. Nu știu cum ar ajunge aici, este o emisiune extraordinară. Ce vreau să spun despre mine, m-am născut într-o familie de, sau mai bine zis, în familia noastră am fost 14 copii. Nu chiar o familie ușoară. La 14 ușoară, copii... E drept, nu ușoară, dar încă o dată Dumnezeu ne-a binecuvântat. Nu știu niciodată să fi dus lipsă. Că a fost mai puțin, dar a fost binecuvântat. Una din experiențele, bine, sunt foarte multe când eram copil mic. Mi-aduc aminte de părinții când ne puneau la rugăciune, când mămica, știu eu, era la spital, când tăticul era într-o oarecare suferință. Așa am crescut cu obiceiul acesta, toată lumea la rugăciune. Copiii să fie adunați la rugăciune la post, și să mijlocească. La post, care cum poate, mi-aduc aminte, tăticul ne spunea, dacă puteți o zi, dacă nu e primită și jumătate și ne ajuta în felul acesta să ne apropiem de Dumnezeu. Una din experiențele cele, cred că și mi-au marcat mie viața, au fost în atunci când m-am hotărât să iau botezul. Lucrul acesta s-a întâmplat în 1984, în vara lui 1984. S-a anunțat botez la noi în biserică, o bisericuță destul de mică, comuna Bilca, undeva în județul Suceava. Am vrut să iau botez, am avut alți doi prieteni cu care am fost foarte apropiați, copii credincioși și ne-am hotărât, primisem cu un an înainte botezul cu Duhul Sfânt și ne-am dus la frați, știam și noi versetul, ce ne mai poate să ne oprească pe noi, pe aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi și ne-am dus la ei, am rugat frumos, le-am zis, vrem și noi să încheiem legământ în apă botezului. Așa. Frații ne-au întrebat, fratele care era conducător, chiar mi-a pus întrebarea, auzi, tu o să trebuiască să mergi în armată. Aveam doar 19 ani atunci. Crezi că o să poți să duci? Armata nu este simplă. I-am zis, nu singur, dar cu ajutorul lui Dumnezeu, însă eu vreau să iau botezul. Și așa s-a făcut câteva cursuri, le numim acum cursuri, atunci erau, știu, întâlniri cu frații bătrâni din biserică, și s-a hotărât data botezului. Bucuria mea era destul de mare că vreau să iau botezul și o să fie bine, era la, am putut să mergem la râu, nu era, în sat nu era chiar așa mare strictețe, ba chiar oamenii erau oameni de treabă și deschiși. Când mergeam la râu chiar veneau o parte, mai erau care comentau, știu eu, dar niciodată nu, perioada mea acum vorbesc, nu pot să spun de perioade mai dinainte când părinții și ne-au spus că au fost alte vremuri, dar în perioada aia era liber într-o oarecare. Însă ce era pentru mine foarte greu să accept e că mămica mi-a zis, ok, tu vrei să iei botezul, însă eu nu pot să vin la apă. Era distanță cam de 20 de minute de mers pe jos, poate nu chiar, și mi-a zis, eu nu pot să mă ridic din pat și nu pot să mă duc la apă. Dați seama că orice tânăr, care e cea mai mare bucurie, să fie părinți acolo. Sau părinți, cea mai mare bucurie, se vadă eu acum ca și tată, sigur. Da. Pentru mine, nu cred că am întâlnit alte bucurii mai mari decât atunci când unii din copiii noștri au luat botezul. A fost foarte greu să accept pentru început, când ea mi-a spus că nu va veni. Era câteva zile până în ziua duminică se făcea botezul. Am insistat, am întrebat, nu ai putea să faci cumva să vii? Sorin, uite că nu pot. Avea ceva probleme cu spatele și nu putea să meargă. Prin casă foarte puțin se mișca. Mă ajutau surorile mele. Însă în ziua botezului, mi-aduc aminte că a spus, știi ceva, dacă surorile tale mă ajută, eu mă duc și eu la apă. O să luăm cârjele cu noi, avea două cârje cu care se ajuta, surorile tale o să mă ajute și o să mă duc până la apă. O să încerc, mă duc mai degrabă să ajung. Pentru mine a fost o bucurie foarte mare să aud cuvintele acestea.
ajuns la apă, însă m-a întrebat, dar crezi că dacă după ce se face botezul, ați putea să venim la casa de rugăciune să ne rugăm? Că nu știu, eu așa cred, că dacă voi, eram cinci, dacă nu greșesc, care am încheiat legământ, trei băieți și două fete, cred, să nu greșesc. Însă ea așa a spus, dacă voi mergeți de acolo la casa de rugăciune, nu era decât 10 minute, cred că acolo era așa. Un jur, și dacă voi o să vă rugați și o să mă rog împreună cu voi, eu am credința că vin înapoi acasă fără să mai fiu ajutat. Dați seama că pentru mine, tânăr la 19 ani, am avut așa o frică oarecare. Oare nu se pot va să întâmpla? Exact. Nu pot să spun că am avut credință, însă când am văzut-o pe ea cu atâta credință, am zis, Doamne, Tu poți să faci lucrul ăsta. Ne-am dus la apă, a avut loc botezul și ne-am dus la casa de rugăciune. Noi cinci tineri, 19, 20 de ani, nu eram mai. Și frații care ne-au dat botezul. O singură rugăciune s-a făcut, dar cu atâta dorință. Cu atâta dorință și cu atâta rugăminte la Dumnezeu care poate. Și vă spun, înaintea Domnului, mămica încă trăiește. Poate să spună și ea lucrul ăsta. S-a dus de acolo acasă, pe picioarele ei, fără să o ajute surorile mele, fără să o ajute cârjele care le avea. Și am dat slavă lui Dumnezeu. Aleluia! Pentru mine a fost aceeași, a rămas o dovadă că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Momentul botezului încununat cu o minune prin care Dumnezeu s-a atins de mama, care până atunci putea să meargă foarte greu. A fost o minune faptul că a venit, chiar ajutată, dar să se întoarcă înapoi. Pentru mine chiar asta a fost minunea, să o văd acolo. Pentru mine asta era mulțumirea, să o văd că vine pe malul apei, să mă vadă. Dumnezeu v-a dat în plus. Spunea mămica, eu cred că dacă voi o să încheiați legământ, voi o să fiți niște copii curați. Mi-aduc aminte de copii. Și Dumnezeu frumoase. O să vă asculte rugăciunea. Și Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Nu știu cui a ascultat-o, însă Dumnezeu a vindecat-o. Slăviți Dumnezeu nostru este mare. Și lucrurile astea trebuie spuse și trebuie să fim încurajați. Că de Dumnezeu acolo a început rugăciunea. Viața. De acolo a început, sigur, viața de credință, așa. Mai aproape de Dumnezeu. Experiențe de genul acesta ne-au ținut. Fiind familie mare, încă o dată, nu putem spune că am fost lipsiți, dar nici n-am avut din belșug. Să experiențe de genul acesta ne-au ținut lângă Dumnezeu. Și Dumnezeu ne-a ajutat să le avem în minte și deseori mămica să ne le spună, tăticul de asemenea să ne aducă aminte. În momente de slăbiciune, în momente de îndoială, e bine ca omul să-și aducă aminte de intervențiile lui Dumnezeu în viața lui. L-ajută să mai facă un pas. L-ajută să înainteze. Care ar fi următoarea experiență care vă vine în minte? Sigur că poate că știu eu. Mă gândeam să nu încep cu aceasta, dar însă este o experiență în care una din surorile mele a plecat la Domnul. Însă, cred că ar fi bine să știm ce înseamnă, sau să ne spunem unei altora, ce înseamnă o viață trăită lângă Dumnezeu. Eu aveam 18 ani, cred că, chiar înainte de a lua botezul, da. Și sora mea avea 24. Așa. Deci, încă o dată, noi suntem 14, era fratele meu cel mai mare, după aia trei surori și urmam eu, eram al cincilea. Așa. Atunci, toți eram acasă, toți 14, nu era niciunul căsătorit, părinții și noi 14. Cinci dintre noi lucram deja. Lucra fratele meu cel mai mare, trei surori și eu. Lucram eu și cu sora mea, de care vreau să vorbesc, lucram la fabrica de mobilă. Cu tăticul nostru. Așa. El ne-a ajutat și am ajuns acolo să lucrăm. Mi-aduc aminte, eram schimbul 2, cum știți, în România, schimbul 2 era până la ora 11, de la 2 la 11 seara. Așa. Eu lucram într-un atelier alăturat de atelierul unde lucra tăticul, sector se spunea, sectorul unde lucra tăticul cu sora mea și eu într-un alăturat. La ora 10:30 mi-aduc aminte că au trecut prin atelierul nostru cu lada de gunoi, cum se spune, să fie dusă la afară, resturile de la furnier. Ei doi lucrau la un atelier de furnier.
Le-am spus lor, eu nu pot să ajung din cauza că era mult de lucru și am trebuit să mai rămân încă o oră. Nu pot să ajung la autobuzul care ne ducea la Bilca, de la Rădăuț la Bilca. Poate nu am spus, noi lucram în Rădăuț, fabrica de mobile la Rădăuț. M-am uitat la sora mea și mi s-a părut un pic cam alb așa la față, dar zic, am întrebat-o, ești ok? Ești bine? Numele era Angela, noi îi spuneam Coca. Coca, ești bine? Și a spus, da. Tăticul nu mi-a spus nimic. Au plecat, eu am rămas, am terminat lucru, aveam o garsonieră lângă fabrică, am rămas la acea garsonieră. Ce s-a întâmplat în noaptea aceea? Înainte de ceea ce am povestit, în sector se grăbeau să-și strângă lucrurile, sora mea ducea ceva furnir în brațe, mâinile fiind ocupate, a călcat pe o bucată de MDF, se spune aici, PFL-ul, îi spuneam noi. Așa, PFL-ul, da. Bucățica aia de corinci, care era cu luce în jos, așa, pe beton, a călcat, s-a alunecat și a căzut cu splina de o platformă de fer. Și imediat s-a ridicat, tăticul a văzut-o, i-a zis, ești ok, ești bine? Da, sunt bine, sunt bine. Să fii sigur că ești bine? Și eu zis, nu, sunt bine. Au adorat jumătate de oră, au ajuns la autogara din oraș, dura 40 de minute până ajungeau la Bilca de acum, cu autobuzul. S-a urcat în autobuz, tot a fost bine. Până ajungi la autogară, treceau pe lângă un spital, de la fabrică la autogară, în oraș. Tăticul a întrebat-o, noi vrea să ne oprim la spital aici, nu mai să întrebăm dacă ești ok. Un singur test, așa, să vedem dacă ești bine. O zice, nu, tăticule, eu sunt bine, în caz că va trebui, voi veni mâine, a spus ea. Nu putut să forțeze tăticul că așa a spus, da, e bine. Au plecat pe autobuz, 40 de minute, s-au uitat la ea, au stat pe scaun, am mai ațipit, sora mea. Au ajuns acasă, s-au coborât la stație, au plecat pe jos câțiva metri, până acasă erau 3 minute doar. După un minut i-a spus, tăticule, am cam slăbit așa. Și a zis, ok, dar nu mai avem mult până acasă. Și du-te, matale, înainte că eu vin. El a mers un pic, dar și-a dat seama că nu e ok. Și am întrebat-o din nou, Coca, dar ești bine? Și cred că am slăbit cam tare. Și atunci tăticul a luat-o în brațe, mai cât au mai fost câțiva metri, a dus-o în brațe până în casă și s-au trezit toți. Eu nu eram acasă, restul toți 13 erau acasă, părinții. S-au rugat, au întrebat-o ce să facem. Ea tot a spus, bine, dar tot mai slăbită. A durat, jumătate de oră cu întrebări, cu rugăciune, cu... La un moment dat, tăticul întreabă, auzi, fratele tău poți să meargă, Relu, era vorba de fratele tău, poți să meargă să aducă mașina de la unchiul, unchiul nu era departe și avea mașină. Poate să meargă să aducă smerenie la doctor. Și în momentul ăla, sora noastră a spus, nu-i mai nevoie de nimic, că au venit îngerii. Senină la față, zâmbind, s-a uitat la toți din casă și așa a închis ochii și așa a plecat la Domnul. Așa, simplu, foarte simplu, atâta tot. Neașteptate, fără niciun anunț. Fără nimic, a plecat la Domnul, dar cuvintele acelea, cumva ne-au trezit pe toți. De ce spun că ne-au trezit pe toți? Sora noastră a fost diferită de noi toți. Noi când am avut 14, 15, 16 ani, faza de rebeliune. Să fim un pic altfel, tot, un pic altfel. Sora noastră niciodată nu s-a schimbat. Când era întrebat, ok, plecăm la o întâlnire cu tinerii, dar fii și tu un pic altfel, îmbrăcăminte, nu sunt un adept al, fanatismului, da, să vorbesc de îmbrăcăminte, dar mi-aduc aminte de ea, atâta tot, mi-aduc aminte de ea, nu? Și spun ce spunea ea, cu față senină spunea, eu vreau să-i plac Domnului, dacă vreți vin cu voi, dar eu vreau să-i plac Domnului. Eram la lucru de multe ori și tăticul întreba, auzi, tu nu mănânci? Căuta fel de fel de scuze, era în zi de post. O zi da, una nu. Dacă era o mică problemă în biserică, care cel puțin pentru noi ca și tineri era neobservată, el deja era la post. A plecat fratele meu în armată, mi-aduc aminte, și a postea în fiecare săptămână o zi pentru el. Întotdeauna cuvintele ei erau, vreau să-i plac Domnului. Imaginați-vă când noi, sau cei din casă, a doua zi mi s-a spus și mie cuvintele care le-a spus. Pentru noi a fost o mare trezire.
Nu mi-e nevoie de rugăciune. Au venit îngeri. Nu e nevoie de rugăciune. Nu e nevoie să mă duceți la medic. Nu e nevoie să mai merg la spital. Da. Nu e nevoie să merg nicăieri de aici, da, că Dumnezeu a trimis îngeri. Tăticu a înțeles mai bine ca noi toți. L-am văzut așa, s-a retras un pic, s-a dus imediat lângă mămica și a dat seama că o să... E mamă. Și pentru noi a rămas... Ne-am dus imediat la 24 ani. Și a fost cea mai mare din familie, dintre fete. Da, a avut un frate mai mare și fratele, după aia a fost a doua. Așa. Fiecare duminică, ori vizita un bolnav, ori scria o cântare, două, cât îi permitea timpul. După câteva zile am zis, ce cântare a fi scris Coca ultima? Hai să mergem. Și este cântarea, în fiecare dimineață, când râde cerul luminos, mi-e inima de cântec plină și fericit că sunt al lui Hristos. Și este ultima strofă, chiar dacă anii vieții zboară și cer senin de-a purăr nui, la Domnul meu. Și acolo n-am mai continuat. Probabil că s-a grăbit să meargă la biserică sau... S-a întrerupt. A rămas acolo. Pentru noi, a fost așa emoționant să aducem caietul în familie, să vorbim toți. La Domnul meu e o primăvară și fericit că sunt al Lui. A rămas în inima noastră și personal vă spun sincer, îmi pare rău că am avut momente când am zis, auzi, Cocă, tu dacă nu te schimbi un pic, dacă nu te aranjezi altfel, dacă nu te iai după ca lume, tineri, ca toată lumea, nu, ca nu putem merge împreună. Tine, da. Chiar vreau să recunosc. Erau momente când am zis în mintea mea, poate că e mai bine dacă nu vine, mergem numai noi. Știu eu, mai avem, cam încurcă pe mai avem glume, mai avem... Da. Niciodată n-a fost supărată dacă nu mergea. Niciodată n-a căutat să facă observații de genul, știu eu, să ne mustre cuvintele ei. Eu vreau să-i plac Domnului. Și ea, prin exemplu personal, atât, căuta să aibă o influență asupra atât, voastră. Căuta să, și... să ne arate că cam așa ar trebui trăit. Dar fără să ne certe sau să ne... Căuta să ne arate cum. Deci ce ați observat la ea a fost o preocupare adâncă, total, serioasă, total, parcă excesivă, excesivă, relația ei cu Hristos și exact cum cu spus, sufletul ei, cu viața, da, veșnică, o preocupare. Dacă tăticu om trăit lângă Dumnezeu atâția ani, erau momente când îmi spunea, auzi, nu poți să postești atât de mult. Chiar încerca să o, știu eu, să o certi un pic așa, dacă pot spune așa. E prea mult. Se preocupare era totală pentru Dumnezeu. Și mă gândesc că ce s-a descoperit mai târziu e că a fost la splină. Căderea respectivă splină, da, a fost plină. Da. N-a vrut să se oprească la spital, s-a simțit bine. Ea s-a simțit bine. A venit simt. Acasă și Dumnezeu, bineînțeles, când a spus rău, stop. Într-un oarecare... Ați fi vrut să întoarceți timpul, ca de și oameni. De ce nu ne-am oprit de ce la nu spital? Ne-am oprit? De ce nu? Da, sigur. Nu putea să fie evitată. Sigur, de tot timpul și putea întrebările 100%. Da. Doctorul care ne-a spus dacă se oprea, dacă era se evitat. Oprea, să cum a spus, nu de mult, a spus că întotdeauna este un dacă. Da. Ideea ce am vrut să o spun e că să-i placi Domnului, ai un final, un final glorios. O moarte fericită, spune Biblia. Plăcută. Pentru noi a rămas nu ceva... e un moment de groază. De moartea poate da. Să fie cel mai groaznic, cel mai teribil moment da. Din viața unui om. Sau poate să fie cel mai sublim, cel mai măreț, cel mai frumos da. Moment din viața unui om, nu? Sigur, acele deci același eveniment, dar privit din două, da. Din două perspective. Și să fie încununată lucrarea aceasta, îmi aduc aminte că mămică un an de zile, mamă, oricât 14, dar... Trebuia să fie și al 14, nu numai 13. Supărat. Un an de zile i-a fost rău chiar. A stat mult în pată. A luat o decizie care noi n-am știut-o. I-a spus, după aia mi-a spus, eram deja în armată când mi-a spus decizia care a luat-o. I-a spus, Doamne, eu înțeleg. I-am auzit vorbele ei. Însă tu știi, Doamne, că eu sunt supărată. Mămica avea 48 de ani, cred că acum. Medical, ea nu mai putea să aibă copii. N-avea cum să aibă copii. Îndrăzneala care o are mămica la 40 și de ani, să-i spună la Domnul Iisus, Doamne, știi ceva, te rog să mai dai o fetiță, să-i poarte numele la fata pe care tu mi-ai luat-o. A îndrăznit să vorbească cu Domnul și eram în armată și primesc o scrisoare și zic, Sorin, știi ceva, o să mai iau o soreoare care o să o cheme Angela, cum o chemată pe Coca. Și așa s-a întâmplat. Și noi suntem iară 14 și avem o soreoare care... Are acum 20 și 30 de ani. Extraordinar. Și a fost experiența ei.
Eu am rămas așa când mi-a scris, dar să mai eram deja la armată. Nu mi-am dat seama că continuă povestea asta, deci, e extraordinar, e extraordinar. Ce bine că n-ați uitat să o împărtășiți cu noi. Pentru ea a fost o alinare totală. Un an de suferință în care mama a dialogat cu marele stăpân, cu domnul ei și a pledat în fața lui. Dar eu am rămas, mă mică, nu se poate, deja fusese ceva ani care medical nu mai puteau să fie copiii sau. Și bucuria ei așa a fost de mare să vină pe lume o altă fetiță și chiar să-i poarte numele și... Extraordinar. Dumnezeu e minunat, e minunat. Are metode Dumnezeu. În care mângâie și... Deci Dumnezeu a dat siguranța părinților că fata care a plecat, a plecat în planul lui Dumnezeu, în voia lui Dumnezeu și a plecat la Dumnezeu pe baza mărturiei fetei care în clipele dinaintea morții a asigurat părinții că totul e în regulă, îngerii au venit după ea. Deci Dumnezeu le-a dat pacea și siguranța veșniciei cu privire la fata mai mare și ca să-i mângâie și să le lege rana și să-i ajute să meargă mai departe, le mai dă o fetiță. Da, asta... Extraordinar. Asta a fost momentul. E bun, Domnul. Foarte. E bun. Deci așa cred că a fost mângăiată și mămica și tăticul și experiențele astea au ținut și au mers bucuroși înainte, ne-au crescut, ne-au... Tăticul a plecat la Domnul, mămica încă trăiește și... Câți ani are? Mămica are acum 78, tăticul a plecat la 77, câțiva ani în urmă, ani de când a plecat, da. Deci mama e la țară? E la țară, dar nu stă la țară. Acum, momentan, când noi vorbim, este prin Italia, la alte surori mele. Da, la alți copii. Da. Se bucură și, din și viață. Pentru mine, tata a plecat la Domnul 6 ani în urmă, la 92 de ani. Mama, la 86, încă am întâlnit-o aici la biserică. Și încă se bucură la țară, în Lemniu, cu cei pe care i-are. Da. Acolo. Sunt, părinții sunt o mânghiere pentru noi, parcă mai mare, după cum înaintăm noi în vârstă, decât am realizat noi că sunt când eram mai copii. Când eram copii nu știam să prețuim și să dăm valoare. Da. Au timp, se roagă, să nu greșesc, dar are peste 70 de nepoți, știu. 70, cred că se apropie deja de 80 de nepoți. Are timp și îmi spune, auzi, eu îi știu pe nume. Am fost acasă anul trecut și nu era nicio șansă să-i... Te întrebam, tu cui ești, E greu din să-i... Din 14... Și câți nepoți, ne-am adunat așa împreună, foarte mulți. Și mămica a zis, nu, dar eu știu pe toți. Și am timp pe toți, pe nume, să duc înaintea Domnului. E interesant cum sunt mamele astea ale noastre din generația lor. Și mămica e la fel. Știe, bineînțeles, copiii, nurorile, așa, nepoții și nepoatele, soții sau soțiile nepoților și respectiva nepoatelor, copiilor și, bineînțeles, strănepoții, toți, pe toți știe. Da. Știe cum îi cheamă și știe câți ani au. Exact, toți. Eu nu știu, de-abia știu la cei din familia mea și care sunt mai apropiat. Dar ce să mai spunem, asta e mama care se roagă zilnic pentru știe și unele date ale nașterii. Când aud și aia, zic, mămică, eu greu țin minte cu a mea acasă, zic. Da. Și eu am timp și mă rog pentru voi. Și îi mulțumim Domnului pentru ei. Domnul să binecuvinteze bătrânețea lor. Să-i țină în viață. Să-i țină... Noi simțim rugăciunea lor. Suntem binecuvântați că am avut astfel de părinți. Și eu personal n-am cuvinte să dau slavă lui Dumnezeu pentru părinții care ne-a binecuvântat și pentru faptul că Dumnezeu a lăsat-o pe mama încă la bătrânețe. Avem, știm că avem un set de rugăciuni care zilnic se înalță către Dumnezeu pentru noi și pentru copiii noștri. E minunat. Sunt îmbărbătat de ceea ce aud. Putem să mergem la următoarea. Care e următoarea care răsare din mulțimea experiențelor? Cred că una care pentru noi de acum ca și familie, eu și soția mea și copiii noștri, în anul 98, în 98, da. Lucram la aceeași fabrică de mobil, aveam doi frați care erau în Italia și ei m-au întrebat și mi-au zis, n-ai vrea să vii și tu cu noi? Să vii în Italia. Aveam deja, nu știu, 16 ani de fabrică. Oricum, erau destule ani și
experiență, eram, conexie, legătură? Patru copii, deja erau deja patru atunci. Știți cum, când deja e responsabilitate, zici, mă, știu, eu las fabrica, cum o să fie? O să găsesc lucru? Cum o să fie? Însă m-au convins, cumva m-au întrebat cât mai câștigi tu, cât salar mai ai. Știți, era destul de mic, nu? Lucram foarte mult după program, mergeam și prin oraș, mai reparam tapiserie, am lucrat, am știut să fac mobilă și prea multă muncă și parcă bani. Și ei m-au întrebat, n-ai vrea să vii uti? E un pic mai ușor, era mai ușor în anii în Italia. Am decis, am intrat pe soția și tot am stat pe gând. Ok, mă duc și eu. În octombrie 98. Am ajuns în Torino. Cu gândul să găsesc lucru, știu eu, ceva tot în domeniu, mobilă sau ceva ce știam să fac. Am ajuns în Torino, acolo aveam un cumnat, fratele soției era în Torino și am zis, rămân o perioadă la el că avea lucru. Ce lucra el era la construcție, în acea perioadă, la o casă ceva mare, o vilă, undeva lângă Torino, o suburbie, un mai retras în munte, în partea de nord a Italiei, lucra la vopseaua de afară, pentul de afară, schele făcute, tot acolo, s-o să te plătească bine, hai să mergem aici. Ok, oriunde, eu plecasem din țară cu datorii, cu modul de a pleca în Italia, trebuie să plătesc, viză și ceva cheltuieli au fost. Da. Am lăsat datoria acasă și familia cu patru copii, dar ne-am încrezut în Dumnezeu, Dumnezeu să ne ajute. Am început lucrul, cred că a durat doar o săptămână, nu cred că a fost mai mult. Ideea era că se făceau și ceva acte în Italia pentru români, pentru străinii care erau, emigranți. Ceva așa. Acte, un permis de soggiorno se chema, un drept de ședere în așa. Italia. Și am zis, ce bine, dacă mă duc în perioada asta, poate cumva reușesc să-mi fac și eu acte. Și o să mă duc, o să vin. Planul nostru era ăsta. Atunci când Dumnezeu e în control și are alte planuri, nu putem să-i stăm împotrivă. După o săptămână, lucram pe acea schelă și ce mai țin minte e că am fost undeva la etajul 3 pe schelă și lucram, aveam o găleată cu mine și lucram acolo. De acum, ce voi povesti de acum înainte, e ce mi-a spus cumnatul meu. Nu știu în ce împrejurare, ce s-a întâmplat, cum am procedat, am căzut de acolo, de la etajul 3, eu nu am mai știut nimica. Cumnatul mi-a zis că a auzit ceva și în câteva minute a venit, el lucra pe partea, pe altă parte de casă și eu pe altă parte. A zis zgomot, și el a auzit un zgomot și zice, ceva nu e ok. Ciudat, așa? Ceva nu e bine, zice, o fi dincolo, hai să mă duc să văd. Când a venit, eu eram deja jos, el mi-a spus că eu totuși m-am uitat la el, el imediat a luat un furtun ceva cu apă, mi-a dat să mă spăl. El mi-a spus că totuși m-am spălat și am dat pe față așa cu apă. Eu nu țin minte lucrurile astea. Se-l și-a dat seama că nu-i bine. Și le-a spus la... În casă lucrau ceva italieni. Ca și aici, noi nu aveam asigurare, nu avem acte, nu avem... Și a spus să nu sunați la salvare, că noi nu avem acte și nu o să ne fie bine. El vorbea italiană, le-a spus la aia. Însă oamenii aia nu au ascultat de el. Oamenii au sunat. El între timp a sunat patronul, la care noi doi lucram, a venit patronul și m-a luat în mașina lui. Cu cumnatul m-a pus pe bancheta din spate, lucrurile astea mi le-a povestit el, deci eu nu mai țin minte nimic. Și s-au pornit să caute ei un privat undeva, să mă duc la un doctor privat care nu le interesează ce s-a întâmplat sau că erau să deja... Să investigheze cazul. Era un problemă și să nu apară complicații. Exact. Și compania era în probleme dacă ajungeam la spital. Însă casa era undeva așa sus pe deal și străduță foarte îngustă. Nu era o străduță, o casă de vacanță. O stradă foarte îngustă, șerpuită până sus. Dar Dumnezeu care este în control, vă spun. Le-a spus italienilor, nu trebuie să sunați voi numai decât. Oamenii ăștia au sunat la salvare. Înainte să ieșim în strada principală, de pe străduța aia, cu mașina mică, cum am spus, cu patronul și cu salvarea, a apucat să intre, acolo și s-au întâlnit față în față. Da, n-au putut să treacă una de alta. Așa. Și atunci ei au întrebat, știți un accident pe străduța asta? Că nu are număr.
casa încă nu avea un număr, era o casă de vacanță. Însă ni s-a spus că aici trebuie să intrăm. Atunci cumnatul meu s-a uitat la mine și a zis la patron, cu el nu-i bine. Trebuie să-l dăm la salvare, indiferent ce se întâmplă. Dar cum arată, nu e bine. Dumnezeu era în control. M-au pus în salvare, m-au dus la spital, n-au apucat să mă întrebe pe cumnatul, doar l-au întrebat din mers dacă ești ok cu operația. Mi-au tăiat hainele, pur și simplu, așa tare s-au grăbit să mă opereze și eu aveam splina spartă și au spus doctorii, dacă mai întârziați 10 minute, nu mai aveam ce să-i facem. 10 minute dacă întârziați, zice, nu mai aveam ce să-i facem. Tot ce mi-a povestit cumnatul, toate lucrurile astea, după o zi și o noapte eu m-am trezit și m-am uitat, am văzut alb, am dat să mă ridic, aveam mâinile rupte și splina, eram operat, eram în gips și dat să mă ridic, el spune, nu, stai liniștit. Zic, dar ce s-a întâmplat? Stai că-ți povestesc, tu ești aici în spital, tu ești operat, nu se poate. De dar unde, ce s-a întâmplat? Deci și acum când povestesc, am așa o... Am avut niște momente atunci când mi-a zis și acum o să mor, l-am întrebat pe el, ce se întâmplă? M-am simțit așa de slăbit și așa de... Și el mi-a zis, nu, ești operat și uite, o să fie bine. Mai ales că n-ați avut memorie cu fazele nimic, și evenimentele nimic, care s-au întâmplat nimic, dintr-un anumit punct. Și când mi-a spus el momentul când dacă ieșeam de stradă, am zis, Doamne, cât de bun ești. Dacă apucam să ies în stradă, plecam la Domnul, dar erau 4 copii mici pe atunci, soția acasă și... Era mult prea greu pentru ei. Dumnezeu a hotărât. Într-un mod deosebit. O lună am stat atunci cu gips pe mâini. Să Dumnezeu a îngăduit lucrurile așa de bine, că am găsit după aia lucru, vreau să mă duc acasă, eram slăbit. Să Dumnezeu a lucrat în așa măsură 3 ani. Totuși o astfel de cădere de la etajul 3, fără capul spart, fără gâtul rupt. Am avut o lovitură, nu am avut gât, lovitură. Fără și raspinării Dumnezeu a fost ruptă, în control. Fără... Da, Dumnezeu a fost în control. Vă spun... N-am putut să sun câteva zile, că vorbeam foarte încet. Soția era disperată, că nu sună. O învățasem să sun în fiecare zi. Câți bani erau, da? Să văd ce fac copiii și câteva minute. O astfel de cădere de obicei rămâne cu urmări grave, cu paralizie, cu și doctor alte zis, complicații mari. Faptul că nu știi nimic din ce s-a întâmplat. S-ar putea să fie ceva. Să Dumnezeu e bun. A fost bun cu noi și... Dar ce a fost înainte de momentul acela a rămas tot înregistrat aici. Știu când m-am urcat pe schelă, știu că am luat găleata. Și restul vieții. Toată viața e înregistrată. Sigur. Doar există un moment în care s-a tăiat firul și a rămas șters până la o zi și jumătate. Când o zi am căzut dimineața până seara, așa două zi spre seara, atunci m-am trezit. Aproape două zile când eu n-am știut nimic. Să Dumnezeu care este în control, mai târziu am văzut. Dumnezeu a rostit viață, Dumnezeu a scris viață. Absolut. E vorba de 10 minute, 15 minute care s-ar fi pierdut. Sigur, dacă nu vinea salvarea, să intre pe străduța aceea. Și ajungeați la un medic privat până la punea întrebări, încerca sigur să găsească, până ajungeați pe la spital. Nu știu dacă ajungeam la un privat, exact. Că ei nu puteau să meargă cu cerofară, cu cum a mers salvarea. Da. Ei și-au dat seama din primul moment când m-au văzut, ei și-au dat seama ce cu mine. Ce s-a întâmplat? S-au grăbit și au ajuns. Dumnezeu a fost în control. Numai el a pus în minte la oamenii aia să sune. El a întârziat momentul ăla să nu ieșim noi. Dumnezeu a fost acolo. Deci acolo vorbim poate de un minut sau două de minute. De secunde. Sau de câteva era gata secunde. Era gata să iasă. Atâta deci, tot. Da. Extraordinar. Dumnezeu a fost în control. Și planul lui a fost altul. Noi aș fi vrut să stăm în Italia. Am fi vrut să fim împreună după aia. Ne-am rugat Domnului și am zis, soția mi-a spus, am spus ei, nu mai putem așa. După 2 ani și ceva de Italia, am zis, nu mai putem așa. Trebuie Dumnezeu să facă cumva. Acte nu se mai pot face să stăm în Italia, să veniți voi. Să vorbim la telefon numai
Hai să ne rugăm Domnului. Nu-i viață. Da. Hai să ne rugăm Domnului. Și ne-am rugat Domnului. O vecină vine de la bloc și spune la soția mea, nu vrei să pui și tu la loterie? Dar ce e aia? Asta e o scrisoare care o faci pentru America și pui și tu acolo. Soția mea zice, ok, fac. No, dacă tu știi că așa se poate, zice, eu am exemplar, dar nu am decât unul pe care îl pun eu. Tu scrie o scrisoare de mână, a spus la soția mea. Și soția mea a scris o scrisoare de mână. Nici eu nu am văzut-o, eram în Italia, nu știu cum a fost. Mm. Și după câteva luni de zile mă sună soția și zice, știi ceva, am sunat să spun că te iubesc. Zic, come on, mami, cum? Ce înseamnă asta? Niciodată nu mă suna din România în Italia. Numai pentru ca da. Să spună că... Da, și atunci a fost, zice, trebuie să vii acasă că plecăm în America. Extraordinar. Așa a fost și venitul nostru, Dumnezeu a lucrat în modul ăsta și prin cu loteria am ajuns. Dumnezeu a avut un alt mod, noi ne-am rugat să fim împreună. Și Dumnezeu a avut un alt mod de a lucra. În 2001. S-a întâmplat? În 2001. Eram încă în 98 s-a întâmplat accidentul. În 2000 am primit răspunsul și am venit acasă de sărbători și imediat ați continuat demersurile necesare. Știți cum trebuie făcute toate hârtiile. Da. Și... dosarul, analize, interviuri, întrebări. Da. Că doar faptul că ați câștigat la loterie nu înseamnă nimic. Nu. Eu am avut un cumnat și sora mea care au câștigat la loterie și nu au putut să vină. Nu s-au calificat, n-au trecut de celelalte faze. Și acolo o minune. În ultimii 5 ani, 3 ani trebuia să fie lucrați la o fabrică, la o meserie care statul american nu acceptă. Mm-hmm. Atât m-am încadrat. 2 ani aveam în Italia și 3 aveam la... În ultimii 5, 3 trebuia să fie lucrați. Exact cât o trebuie. Dumnezeu a fost în control. Deci... Și pentru ambasadă și pentru America... Ambasadă, meseria, serviciu, jobul, o corespuns și sunt cadrat. De muncă și da. Și așa Dumnezeu ne-a ajutat și suntem împreună. Și cu toți copiii. Da, cu toți copiii. Și ați ajuns în Chicago, nu? Și am ajuns în Chicago. Am așteptat să fie o viață frumoasă. Probabil că și asta e un lucru în care, nu probabil, 100% e un lucru în care Dumnezeu trebuie spus despre Dumnezeu cum lucrează. Am ajuns în Chicago și am zis să va fi bine în America. Am venit cu așteptări mari în America, sincer. Ca orice român care a visat sau a dorit sau s-a gândit la America. Pe avion, când am plecat din România, pe avion, cel mai mic băiat al nostru a început să plângă. Pe atunci nu avea împlinit 2 ani. Roberto nu avea 2 ani. Și am zis, o fi obosit. Ce-o fi cu el? Ce se întâmplă? Am ajuns la Chicago, în câteva zile, mai rău și mai rău și mai rău. Dureri de picioare și plângea. Trebuie să mergem la doctor. Nu e engleză, nu nimica. Ne-au dus ceva frați de la surori de la Chicago, au ajutat-o pe soția. Ne-am dus acolo, doctorii ne-au spus, noi nu știm exact să spunem ce are, însă merge spre paralizie. Cu așteptările noastre de America, Dumnezeu a avut un alt plan. Și zic, Doamne, dacă e așa greu, mai bine mergem înapoi sau ce să facem? Ne-am pus pe rugăciune, ne-am pus post, biserica a fost alături. Cred eu că dacă m-am gândit mult la asta, probabil că America oferindu-ne atâtea moduri prin care poți să câștigi bani, nu știu dacă eram chiar așa aproape de biserică. Sau modul cum a lucrat Dumnezeu ne-a ținut foarte aproape de biserică, biserica cu noi, cu rugăciune, cu... Răspunsul a fost ăsta, merge la paralizie. Zic, Doamne, nu se poate așa ceva. Ne-au dat ceva proteză, spuneam eu într-o zi, n-am avut timp să spun la rugăciune, mulțumire, le avem cu noi, le păstrăm cu noi, ca mărturie. Ne-au dat ceva proteză, el scăpa piciorul de la genunchi în spate. Închipuiți-vă, în spate îi se ducea piciorul și lui Roberto. Veneam de la lucru așa obosit și așa necăjit și îl plimbam, și plângeam așa pe trotuar și zic, Doamne, ce să facem, Doamne? Că nu putem suporta durerea pe care o avea și... Inima de părinte care se frânge când vede neputința copilului. Ne spuneau doctorii, să faceți exercise cu el, puneți protezele și mergeți. Nu se vedea nimic, nici eu. Într-o zi se juca în camera lui și a călcat pe o minge rotundă și a rupt un picior. Și mai mare durere. S-a dus soția imediat la spital, eram la lucru și acolo, ce să credeți, i-au deschis dosar
că mamă neglijentă, însă numai doar au făcut un dosar și au urmat ceva verificări. A venit surori, o soră din biserică care a spus, nu, femeia asta e, uite cum s-a întâmplat. Și a intervenit doctorul nostru care avea grijă de el și le-a spus la protecția copilului, este posibil așa ceva din cauza că oasele lui erau foarte slăbite. Și numai așa Dumnezeu a dus modul prin care nu a mai continuat acel proces. Deci pe lângă necazul și durerea pe care ați avut-o cu copilul și neputința și slăbiciunea copilului și boala copilului, cum spune românul, colac peste pupăză, ca și cum n-ar fi fost de ajuns, a venit și o altă criză din partea autorităților care suspectau acum familia și soția că ați fi abuzivi, neglijenți, nepăsători și pasibil de pedeapsă. În modul ăsta Dumnezeu a găsit cu cale, liniștit a fost, i-a pus piciorul în chip, s-a stat o lună de zile în rugăciune. Am fost la un cerc de rugăciune într-o seară, nu uit, și s-a făcut rugăciune pentru bolnavi și o soră mi-a zis, nu vrei să înșeveți, să știa de situația noastră. Nici nu m-am dus pregătit, nu m-am așteptat la așa ceva. Și am zis, cum să nu? Și am luat un șervețel de acolo, de ungerea care s-a făcut pentru bolnavi, mi s-a dat un șervețel. M-am dus cu atâta credință acasă și am zis la soția mea, trebuie să ne rugăm, Dumnezeu poate. Ne-am rugat în acea noapte, mi-aduc aminte, și zi cu zi i-a fost tot mai bine. I-a fost tot mai bine, i-a dat gipsul jos și fiecare zi a fost tot mai bine. Și astăzi are 17 ani, aleargă, nu mai are nimic. Să noi păstrăm cu noi protezele și șervețelul avem cu noi și îl ținem cu noi. Ca o mărturie. Pentru că Dumnezeu e bun. Da, ca o mărturie că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Și ca o declarație și ca un punct fizic al aducerea aminte, ca și pietrele din râul Iordan, care când ne-am mutat le-a scos în Arizona, ne uitam la lucruri și soția a zis, nu, asta le iau cu mine. Eu am zis, ok, le mai luăm și el. Sunt două proteze mici, un copil la un an și nouă, aproape 2 ani, mici, din plastic. Și a zis, nu, eu le iau cu mine astea. Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunea noastră, biserică, familia, România, s-au rugat încă o dată. Cui a ascultat Dumnezeu? Însă Dumnezeu e bun și ascultă rugăciunea. N-are importanță persoana prin care Dumnezeu lucrează. Da. Scopul nostru nu este să scoatem în evidență faptul că o anumită persoană sau un anumit om e ascultat de Dumnezeu și Dumnezeu face minuni prin el. Ce scoatem în evidență e că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Minun și ascultă rugăciunea. Și dintr-un necaz, dintr-o nenorocire mai mare prin ruperea piciorului copilului, copilul era într-o stare de neputință, dar pe lângă neputința asta a venit o altă neputință, probleme cu autoritățile, Dumnezeu poate din trei crize, una peste alta, în momentul cel mai de jos, în momentul cel mai disperat, în situația cea mai de criză, s-a coborât ca să izbăvească. Mi-a spus soția înainte să vin la emisiune, mi-a spus soția, tu știi ce credință mare am avut atunci? Am și uitat. Ne suna fizioterapistul, ne suna să mergem la fizioterapie și a spus, eu nu mă mai duc, că Dumnezeu i-a făcut bine. Acum mi-a adus aminte, zice, câtă credință am avut să-i spun că nu mai mă duc. Din cauza că Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Dumnezeu s-a atins de el. S-a atins și el și Dumnezeu îl vindecă și nu mai e nevoie de nimic special din partea oamenilor. Iată, iubiți telespectatori și toți cei care ne urmăriți, încă o zi binecuvântată, încă un ceas sfințit de prezența și harul lui Dumnezeu, în care am avut ocazia să ascultăm din nou experiențe deosebite care au pătruns inima, sufletul nostru, ne-au întărit, ne-au îmbărbătat și nu ne fac să zicem altceva decât slăvit să fie Domnul și binecuvântat să fie numele Lui. Iubiți frați și surori, iubiți prieteni, slujim un Dumnezeu atotputernic, slujim un Dumnezeu real, slujim un Dumnezeu care se implică în viețile oamenilor. Să ne rugăm, să stăm înaintea lui Dumnezeu, să credem în acest Dumnezeu. Sunt situații în care Dumnezeu acceptă să fie pus la încercare și El dovedește și confirmă și reconfirmă din nou că cuvântul Lui este adevărat și că puterea Lui a rămas aceeași.
Vă mulțumim că ne-ați permis să intrăm în casele dumneavoastră, vă mulțumim că ați fost împreună cu noi și dorim din toată inima bunul Dumnezeu să binecuvinteze casele dumneavoastră, familiile dumneavoastră, copiii dumneavoastră, nepoții dumneavoastră, rudenile dumneavoastră. Dumnezeu să vă dea mântuire și Dumnezeu să vă izbăvească în ziua necazului. Amin. Vă mulțumim.